Pe mine mă cheamă Robin. Văd că ai și părul vopsit. Sigur că da. Ia miroasă. Dar cui parfumul? A meu, câți ani ai? La tine tot sunt foarte mari. Poți să-mi arăți? Sigur că da. Dar de câte ori trebuie să fac? De mai multe ori. Avem și o baghetă magică. Miraculos, cel mai frumos. Asta e pentru tine. Mama ai un bebe sâmbârtică. Și pe frățiorul tău cum o să-l cheme? Конечно, Vasia. Știi să schimbi scutece? Sigur că da. Ce ai? Un bodic. Dar cum te alintă bunicii? Nu mai intră nici de cum. Vine moșiene pe la gene? Puțin doar. Dă bani? Da. Oi. Ce oi? Salut! Bine te-am găsit! Urmează un nou episod Ascultă-mă! Să știi că avem nevoie de încurajările tale și dacă îți place acest frumos proiect, atunci te îndemnăm să te abonezi la pagina noastră de YouTube Ascultă-mă Moldova, dar și pe rețelele sociale Ascultă-mă Moldova. Acolo suntem și suntem gata să te primim în marea noastră gașcă. Eu zic să începem emisiunea de astăzi și să vedem cu cine discutăm. Bună ziua! Bună ziua! Cum te cheamă și câți ani ai? Pe mine mă cheamă Robin. Robin. Și câți anișori ai tu, Robin? 4. Robin, e așa un nume frumos. Cine ți l-a dat? Mama. Dar tu când erai micuț ai spus deodată Robin sau nu știai cum te cheamă? Nu știam. Ce faci tu la 4 anișori? Să ud florile. Uzi florile toată ziua? Ți-ți plac florile, că observ că ai și o gentuță așa în formă de floare, da? Dar cum le uzi? Ia povestește-mi. Le ud așa. Le uzi cu aer? Le ud cu apă. Apă dulce? Sau minerală? Apă simplă. Dar de unde iei această apă? De unde luăm apa simplă? De la fântână. Și te duci singură? Scoți apă din fântână? Da. Și uzi florile? Da. Dar tu unde trăiești? Trăiești la bloc sau în sat? Trăiesc în orașul Chișinău. De asta unde-i orașul Chișinău? La mine acasă. El e departe? Puțin. Și tu mergi la grădiniță în orașul Chișinău? Dar cum se numește grădinița ta? Nu știu, nu are niciun nume. Dar ai prieteni acolo? Eu am observat, ai niște pantofi foarte, foarte frumoși. Ia zi-mi, de unde i-ai? De la magazin. Cine i-a cumpărat? Mama. Da tu? Eu am așteptat-o acasă cu tata. Dar ți-ți plac pantofiorii ăștia? Da, îmi plac foarte mult. Dar eu observ și așa niște semne ai pe picioare. De unde le ai? Eu am bubă. De unde ai bubă? De la grădiniță. Am alergat să m-am lovit puțin. Și a curs sânge? Nu. N-a curs? Eu am plâns și după asta mi-a pus bandaj. Cine? Ai fost la spital? A fost la farmacie. Eu observ că ți-ți place culoarea roz pentru că văd că ai și părul vopsit. Sigur că da. Dar cine ți l-a vopsit? Tot mama. Mama? Mama face experimente? Eu m-am uitat un pic la desene, după asta am venit, eu am gata să mama venit și mi-a făcut suviție. Da, suviție. Da, mama lucrează, e stilistă mama? Este La un salon de frumusețe lucrează? acasă. Acasă lucrează? Dar se pricepe să tundă, se pricepe să vopsească părul? Să pliște, sigur că da. Se pricepe? Da. Așa, se pricepe să facă asta. Dar tu ce culoare ți-ai dorit să mai fie părul tău? Ce culoare? Verde. Da, de ce verde? Pentru că să-mi doresc, pentru că să-mi place culoarea verde. Dar eu văd că tu te-ai pregătit pentru această discuție, că ai și genele vopsite. Nu mi-am vopsit. Nu ți le-ai vopsit? Ia miroasă. Ce să miros? Să te miros pe tine? Stai că vin. Să te miros, stai. Te-ai dat cu parfum?
Ce fel de parfum? Ia dă să miros încă o dată. Cui parfumul? A meu, E al tău? Și de unde l-ai cumpărat? de la un magazin. Dar tu l-ai ales? Sau mami? Eu l-am ales. Foarte frumos parfum. Și dai în fiecare zi cu parfum. Da, Dar de ce nu trebuie să ne dăm cu parfum? Ia zi-mi, te rog frumos. pentru că să miroși frumos. Dar dacă mirosim urât, ce se întâmplă? Trebuie să ștergem. Să ștergem. Și să ne dăm cu parfum? Foarte frumoase genele tale și sunt mari. Da, sunt foarte mari. Eu mi-aș dori să am așa gene ca la tine. La tine tot sunt foarte mari. Toți sunt foarte mari. Robin când se duce la grădiniță, cu ce se joacă? De bucătăria. Ia stai un pic, dar ce faceți voi în bucătărie, dar? Tartine. Cu ce? Cu smântână. Cârnați. Așa, și încă? Nu mai știu. Dar tu ce-ți place să mănânci dacă toți suntem la capitolul mâncare? Cartofi paise să piure. Dar ce nu-ți place să mănânci? Ia spune mie. Nu place să mănânc varză. Dar e sănătoasă. Dar plăcinta cu varză. Prăcintă cu varză mănânc. Dar ce nu-ți mai place să mănânci? Hai să descoperim. Ardei. Îți place? Nu? Dar unde crește ardeiul? Pe pământ. Dar cartoful? Să fierbe numai. Dar unde crește el în copaci? Nu. Dar unde? Nu știu. Cireșele unde cresc? În copac. Da, brocoli? Jos. Jos. Dar morcovii unde cresc? Jos. Jos în pământ sau pe pământ? În pământ. Bravo! Dar portocala? În copac. Ce ești tu de bravo? Dar de unde ai învățat tu toate astea? La grădiniță. Ia spune-mi, ce mai învățați acolo? Că eu am impresia că am să mă duc și eu la grădiniță să învăț exact ceea ce înveți și tu. Nu să te primească. De ce? Pentru că sunt doar copii acolo. Dar ce înseamnă să fii copil? Câți ani trebuie să am eu ca să fiu un copil? 4. Așa. Și dacă eu am mai mult, dacă eu am 44, nu pot să merg la grădiniță? Nu. Dar unde să mă duc? Să te duci la școală. La 44 de ani? Dar tu când ai să te duci la școală? La 6. La 6 ani? Am înțeles. Dar acum câți ani ai? 44 am. Ce faceți acolo? Dansați? Cântați? La grădiniță? Facem gimnastică. Dar cum e? Poți să-mi arăți? Sigur că da. Hai, te rog. Să te vadă toată lumea. Super! Așa, stânga-dreapta din cap dăm. Mai departe. Așa, rotim capul. Bine, hai că eu am să repet după tine. Așa. Așa, am înțeles. Mai departe ce facem la gimnastică? Asta e complicat pentru mine. Așa, dar de câte ori trebuie să fac? De mai multe ori. De mai multe ori. Și cu piciorușele ce fac? Steluța. Cum este Luța? Ia arată-mi. Așa. Așa și stați? Ce steluță frumoasă! Dă-mi în 5 că ai fost foarte bravă. Așa, hai să iei loc. Să mai discutăm, că mai vreau să mai discut cu tine. Eu am auzit că ție îți place un personaj dintr-un desen animat. Cine îți place? Mai mult buburuza și motanoar mai mult. Cum arată Buburuza și cum arată Motanoar? Buburuza arată păr albastru. Așa. Codițe. Codițe la păr, da? Așa, mai departe. Costum de buburuză. Dar ce culoare are costumul ăsta de Buburuză? Rosu. Roșu. Și e o fustiță? Da? Nu. Dar cum e? Așa. Dar tu ai fi vrut să arăți ca o buburuză? Da. Pe lângă faptul că avem o oglindă magică, avem și o baghetă magică. Noi vrem să facem o magie și tu ai să te transformi într-o buburuză. Ești de acord? Da, sunt de acord. Ce frumos! Tu te-ai transformat! Cine ești tu, domnișoară? Buburuză. Buburuza miraculoasă? A, uite că și eu pot să fiu o buburuză. Am fustă roșie și tricou negru. Ce-mi lipsește mie? Peruca?
Dar dacă eu am să am părul de culoare, uite, verde, am să fiu buburuza miraculoasă. Buburuza miraculoasă are doar păr albastru. Doar păr albastru? Tu ești foarte, foarte drăguță. Ia povestește-mi ce face. Ea salvează oameni? De unde? Din oraș. Din oraș? Dar cum află buburuza miraculoasă unde să se ducă? Nici eu nu știu. Dar ea are prieten? Da. Cine? Mătanoar. Și în doi salvează lumea? De ce putere are ea? Se sare, se zboară, se alerge. Eu m-am informat și știam. Era un cântec cu miraculos, cel mai frumos. Sigur că da. Ăsta e un cântec. E cântecul buburuzei? Dar tu îl știi? Nu știu. Văd că ești foarte entuziasmată cu această buburuză miraculoasă. Și noi am zis să-ți pregătim un mic cadouaș. Ia uite pe cine am eu aici. Cine e asta? Buburuza. Dar cum stă ea? Poți să-mi arăți și mie cum stă ea cu mâinile? Așa. Hai în picioare. Ia să vedem. Și ne uităm acolo. Așa, uitați-vă, vedeți? Robin are exact aceeași postură ca și buburuza miraculoasă. Eu știu cum am să te numesc. Robin Miraculoasa. Ești de acord? Da. Ține. Asta e pentru tine. Îți place? Da. Seamănă cu tine? Așa, hai să ne așezăm că vreau să mai discut cu tine. Robin, dar de unde ai tu acest costum frumos? De la curier. Care curier? Nu știu. A venit curierul și ți-a dat acest costum? Dar tu ai rugat-o pe mami să ți-l comande, să ți-l cumpere? De la comandat. De unde l-a comandat? De la curier. Dar tu mergi așa la grădiniță? Nu. De ce? Pentru că mă schimb în alte haine. Eu vreau să mă schimb. Vrei să te schimbi înapoi? Dar de ce? Pentru că așa îmi vreau eu. Am revenit pentru că Robin a vrut să se transforme în fetița pe care ați cunoscut-o și voi. Am dreptate? Ia spune-mi acum, tu mai ai frați sau surioare? Mama are un bebel sâmbârtică. Dar e fetiță sau e băițel? E băiețel. Și cum o să-l cheme pe frățiorul tău? Nu știu. Dar tu cum ai fi vrut să-l cheme? Конечно, Вася am vrut. Poftim? Конечно, Вася. Așa să-l cheme Caneșna Vasea? A, tot împreună, da? A, dar de ce? Pentru că așa i-am spus numele. Așa. Dar mama știe? Nu știu. Nu știe? Dar când ai să-i spui? Săptămâna viitoare. Bine, te rog frumos să-i spui mamei. Deci, dar care e numele tău de familie? Robin. Robin te cheamă. Robin Victoria Smugheria. Cum? Robin Victoria Smugheria. Așa, și pe frățiorul tău cum o să-l cheme? Конечно, Вася. Caneșna Vasea. Da. Dar de unde așa nume, Robin? L-am auzit în cântec. În cântec? Am înțeles. Foarte inspirat nume, să știi. Da. Și tu îl aștepți pe frățiorul tău? Ia spune-mi, ce o să faceți împreună? O să ne distrăm. Cum? O să mă joc. Cu păpușelele? Sau cu ce? Cu pui. Care pui? Puișori. Este discuție. Eu am crezut că sunt puișori adevărați. Dar ce o să mănânce bebelușul? O să mănânce terci. Ce fel de terci? Mie îmi place buburuza. Cred că îți place și nouă ne place. Bun, bebelușul o să mănânce terci, dar tu cu ce ai să o ajuți pe mama? Să hrănească. Așa, să-l hrănească și încă? Tu știi să schimbi scutece? Sigur că da. Dar cine o să doarmă cu bebelușul? Mama. Dar de ce nu tu? Pentru că bebelușul e foarte mic. Dar el plânge, tu știi? Sigur. Plânge. Și încă ce mai face bebelușul când este mic? Îmblă cu suzetă. Cam când o să vină bebelușul? În luna toamnei. În luna toamnei, foarte frumos. Dar ai pregătit camera lui? Da, hăinuțe?
Nu, eu am un bodic acasă. Ce ai? Un bodic. Dar ce e asta bodic? Bodicul e așa sau uneori e așa? Asta e ca o fustiță? Nu, Dar cum e bodic? așa e o fustiță. Așa e un bodic. Cum îl îmbraci? Pe picioare? Întâi pe funduleț, Așa, și după? pe mâini, Mhm. după pe picioare. Dar tu ai fi vrut și o surioară? Nu, am vrut doar un cășășor. Papagal, vreo pisică, vreun câinișor, nu aveți? Dar eu am o pică să un câinișor, doar n-aveam papagai. Ia spune, cum îi cheamă? Matilda Săluluță. Așa, lasă-mă să ghicesc. Matilda este câinișorul. Nu, Matilda este psică. Matilda e pisica și Luluța e câinișorul? Dar Matilda este fetiță sau băiețel? Fetiță? Ce mănâncă ea? Mănâncă peștișori? Corm. Ce mănâncă? Corm. Cine o hrănește pe Matilda? Cine îi dă mâncare? Mămica. Cine o mângâie pe Matilda? Eu. Da, cine îi face curat Matildei? Mama. Da, cine doarme cu Matilda? Eu. Cine o apucă de coadă? Eu. Și ce face ea atunci? Fuge. Da, Luluța e mare sau e mică? E mare sau mică? Cum mare și mică? Mare. Mare și ce culoare are? Negru. Eu am o oglinjoară fermecată. Și mie oglinda aceea fermecată mi-a zis că ție nu-ți place să-ți strângi jucăriile. Este adevărat? Da. Nu-ți place să strângi jucăriile? Dar de ce? Pentru că nu, îmi place să fie dezordine. Cum arată dezordinea? Așa, totul împrăștiat. Nu mi-am știut unde e talismanul meu. Care talisman? Ai talisman? De buburuză. Dar acum l-am pierdut. Eu cred că el este printre lucrurile tale. Da. Bine, dacă ție nu-ți place să strângi jucăriile, cine strânge din urma ta? Mama. Dar mama are bebeluș și nu este greu să strângă. Oi. Ce oi? E foarte greu. Tata o ajută. Tata ajută. Da, tu ai bunici. Da. Cum îi cheamă pe bunicii tăi? Ia spune-ne. Bunica Galia. Și? Bunelul Ion. Așa, și încă? Câți bunici ai tu? Bunica Tania. Așa, Bunelul Arcadie. așa. Și unde trăiesc ei? În orașul tot Chișinău. Tot Chișinău? În orașul Dochia. Dar Drochia asta e aproape sau e departe? Ia spune-mi. E departe. Trebuie să mergem cu trenul, cu avionul sau cu cine? Cu mașina. Cu mașina și des te duci la bunei. Îmi doresc foarte mult. Să te duci la ei? Dar cât de des te duci la ei? Când ai fost la ei? Am fost mai de mult. Wow! Dar cum te alintă bunicii? Nu mai intră nici de cum. Nici de cum, nu se joacă cu tine. Puțin doar. Dar cum trebuie să se joace bunicii cu tine? Să ne scândea mama de bebeluș. Și tu ai să fii cine? Mama. Și bunica să fie bebelușul? Dar tu îți dai seama ce bebeluș mare e bunica. E un bebeluș foarte mare. Dar cu bunelul cum ai să te joci? Tot simplu. Cum? Da, mama, e de bebeluș cu bunelul. Dar bunelul e bărbat. Bunelul e un bărbat bebeluș. Dar ei au timp să se joace bunei cu tine. Dar ce lucrează ei? Îmi fac mâncare. Toată ziua? Toată ziua, toată noaptea. Când ai să împlinești 5 ani, ce cadou îți dorești? Îmi doresc cadoul. Ce cadou îți Nu dorești? știu care cadou. Un telefon, Nu, o bicicletă, nu, o trotinetă, nu. o păpușă, Am atâtea păpușe, o mașinuță, am atâtea mașinușe. un calculator, Nu am, o surioară, nu am, un frățior. am. Dar ce cadou vrei tu? Eu nu am laptop. Nu ai laptop? Dar ce vrei? Vreau laptop. Dar ce faci cu laptopul? Lucrez în el. Așa.
Îl deschizi? Deschid, după asta lucrez. Robin, dacă n-ai să fii mare, ce vrei să fii? Vreau fi o prințesă. O prințesă? Dar cum să fii o prințesă dacă tu ești deja Buburuza miraculoasă? Tu ești Robin miraculoasă. Vreau să fiu o prințesă. Și ce fac prințesele? Ia zi-mi. Dansez. Dar nu obosesc? Obosesc. Și ce fac când obosesc? Se duc acasă să culc. Dar prințesele au nevoie și de un prinț. Da. Tu ai vreun prinț la grădiniță? Nu. De ce? Deloc. Când sunt prințesă, n-am niciun prinț. Dar ai vrea să ai vreun prinț? Nu. Nu? Nu. Ce fel de prințesă ai fi vrut tu să fii? Sunt măseluță. Să fii Zâna Măseluță? Dar cine este Zâna Măseluță? Zâna măseluță ia dintele de la cuiva. Și îl mănâncă? Nu. Dar ce face? Îl pune în dulap. Eu știam că Zâna Măseluță dă bani la copilaș. Dă bani? Da? Nu știu. Nici eu nu știu. Dar ți-ai căzut vreun dinte? Nu. Niciunul? Ia uite, te rog frumos acolo la cameră, uite aici la camera asta și zâmbește să vedem toți dințișorii tăi. Și sunt dințișorii tăi? Dar cum ai grijă tu de ei? Să mănânc. Mănânci? Îi speli? Da. Cum? Așa. Cu degețelul? Cu periuța. Ce fel de periuță? Periuța cu care ți-ai vopsit tu părul? Nu. Cu periuța pentru dinți. Da. Cu pastă. Serios? Ce cu... Și îți place să-ți speli dinții? De câte ori pe zi trebuie să ne spălăm dinții? Dimineața și seara. Și tu ai grijă de asta? Dar dacă nu o să spălăm dinții, ce se va întâmpla? Îți va durea. Vor durea dinții? Și or să cadă? Da. O să cadă toți. Eu știam că dinții cad de la bomboane. Știam că dinții cad de la mere. De la mere? N-am știut că dinții cad de la mere, dar de ce? Pentru că am văzut în desenii animate. Eu nu am mai înțeles ce vrei tu de ziua ta de naștere. Dar eu cred că până la ziua ta de naștere tu mai ai timp să te gândești. Da? Gata, ți este și somn? Nu. Vine moșiene pe la gene? Puțin doar. Puțin. Atunci eu cred că n-am să te mai rețin, n-am să te obosesc. Eu îți mulțumesc pentru că ai venit la noi, la videocastul nostru. Ți-a plăcut aici? Da. Dar ce ți-a plăcut cel mai tare? Mi-a plăcut buburuza. Buburuza? Și dacă noi o să te mai invităm, mai să vii? Robin, avem o tradiție. Trebuie să dăm un 5 puternic, așa ca o buburuză miraculoasă. Îmi dai un 5? Da. Așa. Așa. Și arătăm papa, uite acolo la camera din mijloc. Papa! Papa. Papa! Papa. Papa! Papa. Ești tare bravo! Poți să-l suni pe tata să vină după mine? Vreau să vă reamintesc că dacă v-a plăcut discuția noastră, atunci vă așteptăm pe rețele sociale, Facebook, Instagram, Ascultăm Moldova și neapărat abonați-vă pe canalul nostru de YouTube Ascultăm Moldova pentru că avem nevoie de susținerea voastră.